Ce faceți? De fapt, știu. Vă gândiți la mine. Stați liniștiți. M-a durut cam rău, dar acum e bine. Suntem toți aici. Lumea se poartă frumos. Ne-au pus aripi noi și totul ar fi perfect, doar că ne e și nouă dor de voi. În rest e bine, sunt concerte rock peste tot și se aude foarte clar, se aude fiecare cuvânt și băieții cântă foarte, foarte, foarte tare, pentru că doar așa se aude mai încet răul de pe pământ. Hei, ce faceți? Mi-ar fi plăcut să faceți mai de mult ceva. Nu de alta, dar eu chiar aș fi vrut să mai stau cu voi vreo 50 de ani sau cam așa. Era copilul nostru, era fata noastră bună. Ea și-a dorit foarte tare să fie mireasă în 38 de ani. Era tânără. Erau prietenii mei cei mai dragi și cei mai scumpi, pe care, din păcate, nu o să mai am ocazia să îi mai văd.